Seria Oglinzile dintre noi, episodul 9, când te pierzi în celălalt, dependența emoțională și iluzia fuziunii. Nu e iubire dacă, pentru a rămâne lângă tine, trebuie să mă părăsesc pe mine. Ne dorim cu toții să fim iubiți, să fim văzuți, ținuți, aleși. E ceva adânc, aproape visceral în nevoia noastră de apropiere și nu e nimic greșit în asta. Dar uneori, fără să ne dăm seama, ceea ce numim iubire devine o formă de agățare, o nevoie disperată de a nu fi singur, un dans dureros în care ne dizolvăm granițele, ne pierdem vocea, ne micșorăm, numai ca să nu plece celălalt. Ajungem să credem că, fără celălalt, nu suntem întregi, că nu contăm dacă nu suntem doriți, că iubirea înseamnă să fiu una cu celălalt și că separarea însemna sfârșitul. Dar aici nu mai e iubire. Aici e dependență, e frica de a rămâne cu tine, e convingerea că de unul singur nu ai valoare. Dependența emoțională nu urlă, ea șoptește în spatele gesturilor aparent tandre. Fără tine nu pot respira, fără tine nu știu cine sunt. Și atunci, orice distanță a celuilalt devine o catastrofă, orice nevoie a lui de spațiu devine un abandon, orice lipsă a răspunsului pe care îl așteptăm devine o dovadă că nu suntem iubiți. Ne pierdem în celălalt crezând că asta e iubirea, dar iubirea adevărată nu cere sacrificiul de sine. Iubirea adevărată cere prezență și prezența începe cu a fi acasă în tine. Pentru că nu e iubire dacă, pentru a rămâne lângă tine, trebuie să mă părăsesc pe mine. Cum se naște dependența emoțională? Dependența emoțională nu apare din prea multă iubire, ci din prea multă frică. Frica de abandon, frica de respingere, frica de a fi singur cu tine. E copilul din tine care a învățat prea devreme că iubirea trebuie câștigată, că trebuie să te faci mic, bun, perfect, ca să nu fi lăsat deoparte, că trebuie să renunți la tine, la nevoile tale, la vocea ta doar ca să nu fii părăsit. Și astfel, fiecare te iubesc devine o rugăciune disperată. Rămâi cu mine, fă-mă să simt că exist. Iluzia fuziunii. Noi doi suntem unul. Sună romantic, sună aproape poetic, dar atunci când noi doi suntem unul, devine realitatea de zi cu zi. Cine mai ești tu? Fuziunea nu e intimitate, fuziunea e dizolvare, e pierderea granițelor sănătoase, e locul în care, dacă celălalt e trist, te prăbușești și tu. Dacă celălalt are nevoie de spațiu, tu simți că mori. În iluzia fuziunii, orice diferență doare. Pentru că orice diferență aduce aminte că sunteți de fapt doi și dependența nu poate accepta doi oameni întregi. Dependența are nevoie de contopire, de garanția că nu va exista niciodată separare. Dar iubirea adevărată nu se naște din contopire. Iubirea adevărată se naște din întâlnirea a doi oameni întregi care aleg să meargă alături, nu din nevoie, ci din libertate. Cum recunoști dependența emoțională? Teama intensă de a fi singur, chiar și pentru puțin timp. Anxietate atunci când celălalt are nevoie de spațiu sau nu se răspunde așa cum ai vrea. Tendința de a-ți adapta complet dorințele, opiniile, valorile la ale celuilalt, doar ca să nu pierzi relația. Frica de a cere, pentru că dacă ai cere, poate o să plece. Senzația că nu poți fi bine fără celălalt, că nu știi cine ești în absența relației. Cum începe vindecarea? Vindecarea începe cu o întrebare simplă, dar greu de dus. Cine sunt eu dincolo de această relație? Începe cu asta cu tine, cu disconfortul, cu frica, cu golul. Începe cu a învăța să te auzi, să-ți onorezi nevoile, chiar dacă nu toți vor rămâne lângă tine. Începe cu a înțelege că iubirea adevărată nu cere să renunți la tine, ci cere să fii acolo, prezent, în întregimea ta. Pentru că doar din întâlnirea a doi oameni întregi se poate naște intimitatea adevărată, nu din fuziune, nu din agățare, nu din teamă. Întrebări de reflexie. Ce mă sperie cel mai tare la ideea de a fi singur? Ce parte din mine simte că are nevoie să fie salvată? Ce am sacrificat din mine ca să nu pierd iubirea? Pot să rămân cu mine, să mă aud, să mă țin, chiar și atunci când relația nu îmi răspunde nevoilor? Ce înseamnă pentru mine o relație în care pot să fiu eu, fără să mă pierd? Iubirea adevărată nu cere sacrificiul de sine, nu cere să te părăsești. Iubirea adevărată cere prezență
și începe cu a fi acasă în tine.